Doamne ajută, dragii mei! Iată o icoană veche, împărătească a Maicii Domnului, care a trebuit să fie readusă la viață prin restaurarea ei. Această icoană a avut numeroase probleme, precum cariile care au fost tratate. Această icoană a fost foarte mult repictată. Se vede aici puțin diferența după curățare între aceste două zone. De fapt, pe toată suprafața sunt repictări și urme de ceară. După cum se vede și aici, sunt lacune în stratul original de culoare care sunt repictate. Ele ar fi trebuit să nu aibă culoare din moment ce aceasta căzuse. Aici sunt urme de ceară și continuăm să o curățăm. Compresele pentru curățare le las câteva secunde în funcție de cât de aderentă este depunerea. Se presează ușor și apoi cu acest betișor cu vată încercăm să vedem cât se poate curăța. Sunt anumite zone în care depunerea este mult mai groasă și sunt zone în care depunerea este mai subțire, dar aici avem culoarea de la repictare. Dacă observați dumneavoastră, este atât de groasă încât abia se curăță, pentru că au fost date mai multe straturi de culoare. Iată, se pare că după curățare, chipul Maicii Domnului a rămas așa, ochiul nu se mai vede bine. Vom vedea și la Mântuitorul cum stăm, căci se observă stratul de culoare dat peste original. Va fi nevoie de integrare. După curățare, este nevoie de fixarea pigmentului pe suprafața icoanei printr-o soluție de clei. Această operațiune se realizează de mai multe ori de-a lungul etapelor de restaurare, astfel încât să se creeze o peliculă foarte fină de clei care să prindă foarte bine pe suprafață culoarea. După dorința persoanelor din biserica de unde provin aceste icoane, vor fi integrate într-un mod mai avansat, în sensul că vor trebui înlocuite și fondurile. După cum observați, fondul icoanei arată foarte rău din cauza repictărilor. Urmează apoi chituirea lacunelor, a acelor lipsuri în stratul de culoare și în stratul suport,
Această chituire se face cu o pastă obținută prin amestecarea soluției de clei cu praful de cretă. După chituirea lacunelor, se curăță foarte bine marginile, astfel încât ele să poată fi integrate cromatic ulterior. Este foarte important ca să folosim culorile în tonuri cât mai neutre, atât pe lacunele deja chituite, cât și în spațiile unde sunt lipsuri superficiale de culoare. Este foarte bine și de folos ca noi să restaurăm și să păstrăm icoanele vechi din bisericile noastre, pentru că ele sunt încărcate cu mult har de-a lungul timpului și cu rugăciunea strămoșilor noștri. De aceea, deși uneori ni se par ca nefiind valoroase în ceea ce privește tehnica lor și modul de realizare, dar ele sunt foarte valoroase pentru noi și pot deveni făcătoare de minuni, căci multe rugăciuni și multe bucurii s-au spus în fața lor, dar și multe necazuri. De aceea ar trebui să le prețuim. Iată icoana în stadiu final. Păstrați amintirea bunicilor și părinților dumneavoastră și icoanele din casele lor, căci sunt pline de rugăciunea lor și de rugăciunea unei întregi generații. Multă sănătate și zi binecuvântată tuturor!